Bună seara, doamnelor, domnilor, bun găsit! Iată care sunt principalele evenimente ale zilei. Ministrul Muncii, Raluca Turcan, anunță că România nu va renunța la implementarea pensionării. Președintele Klaus Iohannis l-a primit pe secretarul general adjunct al NATO, Mircea Joană, la Palatul Cotroceni. Pandemia de coronavirus este departe de a se termina. Acum 8 ani, Biblioteca Județeană Ovid Densușanu Hunedoara Deva a avut inițiativa de a prezenta în preajma zilei de 1 iunie în colectivitățile de copii instituționalizați, copii care trăiesc în centrele de plasament din județul Hunedoara. Ce reguli trebuie să respectăm la plajă începând cu 1 iunie? Iar la final, datele meteo. A pus la punct proiectul numit O Jucărie pentru Fiecare, proiect care dorește în primul rând să aducă bucurie în inimile copiilor lipsiți de căldura mediului familial. S-a pus la punct proiectul numit O Jucărie pentru Fiecare, proiect care dorește în primul rând să aducă bucurie în inimile copiilor lipsiți de căldura mediului familial, copii fără părinți sau aflați departe de ei. Grupul țintă, cum este și firesc, este format din copiii care trăiesc în rețeaua de case familiale Orăștie, rețeaua de case familiale pentru copii cu dizabilități Hunedoara, rețeaua de case familiale pentru copii cu dizabilități Vulcan, apartament familial Vulcan, casa familială pentru copii cu dizabilități Hunedoara, centrul specializat pentru copii cu dizabilități Hunedoara, centrul maternal Hunedoara, centrul de tip familial pentru copii, acoperământul Maicii Domnului, Săulești. Pentru toți acești copii s-a inițiat o amplă campanie de popularizare și de sensibilizare a opiniei publice, cu rugămintea ca oricine dorește să aducă la bibliotecă o jucărie, nouă sau veche, jucărie destinată acestor copii. Biblioteca Județeană a devenit depozitară unui număr imens de jucării. Toate aceste jucării sunt dovada limpede a faptului că oameni minunați de toate vârstele și de toate preocupările au răspuns cu entuziasm apelului nostru și au dorit din tot sufletul să aducă bucurie copiilor chiar de ziua lor. Am înțeles astfel că niciun copil instituționalizat nu este uitat, că ei toți sunt copiii noștri și că trebuie să ne pese de ei și să le facem bucurii din când în când. Cu aceste gânduri pornim astăzi plin de entuziasm și de afecțiune către copii aflați în centrele de plasament din Hunedoara, Orăștie și Vulcan. În numele Bibliotecii Județene Ovid Densușanu Hunedoara Deva, le mulțumesc tuturor oamenilor de bine care în această perioadă au venit cu jucării la bibliotecă, de la copii, de la nepoții lor, sau le-au cumpărat special pentru această ocazie. Potrivit administrației prezidențiale, discuțiile s-au concentrat pe temele de interes în pregătirea summitului NATO din 14 iunie. Șeful statului a subliniat că viitorul summit NATO de la Bruxelles reprezintă o etapă crucială a procesului de adaptare a NATO la provocările actuale de securitate, prin continuarea consolidării posturii aliate de descurajare și apărare. În acest context, președintele Iohannis și-a exprimat sprijinul pentru propunerea secretarului general al NATO pentru un nou concept strategic care se asigure un răspuns adecvat și bine calibrat al Alianței Nord-Atlantice la actualul mediu internațional de securitate. Realitatea este că mai avem mult de lucru pentru a pune capăt pandemiei. S-a subliniat importanța măsurilor de precauție adoptate de la începutul pandemiei, distanțarea fizică, spălarea mâinilor, purtarea măștilor faciale și asigurarea unei distribuiri corecte a vaccinurilor. OMS a criticat faptul că țările bogate au cumpărat cantități mari de vaccinuri greu de obținut, țări în care erau deja vaccinați oameni tineri și sănătoși, în timp ce țările mai sărace nu au suficiente seruri, chiar și pentru angajații din domeniul sănătății și pentru cei expuși în mod special riscului. Raluca Turcan susține că inspectoratele teritoriale de muncă vor face verificări la agenții economici, ai căror angajați sunt încadrați în grupe de muncă. Raluca Turcan a menționat că cele mai multe procese câștigate în instanță de pensionarii care au dat în judecată statul român se referă tocmai la faptul că nu au fost luate în calcul grupele de muncă. În acest context, ministrul Muncii a precizat că au existat uneori decizii halucinante, instanțele de judecată. Aceasta a precizat că vârsta de pensionare în România nu se mărește, rămâne aceeași ca în legislația actuală, menționând că autoritățile vor crea premisele stimulării angajaților în activitatea profesională și după această vârstă.
distanța de cel puțin 2 metri între persoane și restricționarea accesului, dacă este aglomerație, iar servirea se face de personalul care își desfășoară activitatea pe plajă. Se asigură măsuri pentru respectarea unei distanțe de 2 metri între șezlongurile care sunt utilizate de persoane din familii diferite, accesul pe plajă în limitele de capacitate adoptate cu menținerea distanței fizice, descurajarea aglomerării și limitarea adunărilor mari, restricționarea accesului la plajă dacă limitele de capacitate stabilite sunt depășite și distanța fizică nu poate fi menținută, asigurarea accesului prin puncte de intrare clar semnalizate. La final, datele meteo. Vremea se va menține în general instabilă și rocoroasă. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 12 și 21 de grade, iar cele minime vor fi cuprinse între 5 și 10 grade. Vremea se va menține în general instabilă și rocoroasă, chiar rece pentru această dată în regiunile extracarpatice și local în restul teritoriului. În jumătatea de est a țării, precum și la munte, cerul va fi mai mult noros, temporar va ploua, se vor acumula cantități de apă local însemnate, iar vântul va avea intensificări. Temperaturile maxime se vor încadra între 12 și 18 grade, ușor mai ridicate spre 20-21 de grade în vestul teritoriului, iar cele minime vor fi cuprinse în general între 5 și 10 grade. Acestea au fost știrile InfoCapital. Eu sunt Andrada Lorena, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o seară frumoasă în continuare.